De mine nicio legătură cu Alexia și cu Crina pe care le-ați ascultat mai devreme. Pe numele ei complet Simona Bucur. Bună, bine ai venit. Microfonul uite sus, aici, l-am lăsat eu fără să... Da. Simona, am întrebat cum le întreb toate solistele înainte de a urca, dacă vrei să zic ceva de tine, dacă ai făcut ceva notabil pe care vrei să-l anunți publicului. Nu, n-am făcut, nu, n-am câștigat, nu, n-am participat. Întrebarea mea, firească pe de-o parte, a fost, dar de când te-ai apucat de cântat? De ieri? Nu. Cântă de la 3 ani jumate, dar primul ei imbold a fost să învețe pianul. Mult mai frumos, mult mai greu din punctul meu de vedere. Acum, nu știu, de cântat până la urmă tot reușești. Este, dar la pian nu prea poți să faci playback sau... Nu, dar cu mare drag se poate cânta foarte ușor. Da, foarte ușor, după dacă de la 3 ani jumate studiezi pianul, da. Și de... Și pe tine, dacă vrei. Cum, da, vreau, da, mai greu de cap. Atâta tot. Îmi doresc. Mă cunoști. Bun, spune Simona, de când te-ai apucat tu de cântat? De cântat vocal? Tot pe atunci, Tot pe atunci? mai mult m-am axat pe pian. Bun, și ai decis tu data, trebuie să ocupi scena și vocal și de ce nu să o faci și? Sunt atâția artiști, Nina Simone, Elton John, mulți, nu vin acum în cap, care sunt totodată și pianiști și interpreți vocali. Simona, 2 piese, aș dori să rămân un veșnic copil, pe bune? Nu le-am schimbat. Nu le-ai schimbat, atunci anunțele tu, te rog frumos. Niciodată să nu spui niciodată și cine m-a făcut-o mare. Perfect. Aplauze pentru Simona Bucur și de la Mimă, dar și de la restul oamenilor. Mulțumesc! Vreau să vină cei care au rămas și să cântăm împreună, pentru că sunt 2 piese foarte, foarte cunoscute și să ne distrăm împreună.
vrea să-mi dai ce nu mai am, aș vrea să-mi dai un topogan, aș vrea să-mi cânti miez de noapte și să-mi prinzi părul într-o coară, citește miale dintr-o carte. Aș vrea plimbare cu un tramvai, aș vrea caise dacă ai, aș vrea să vadă de 3 metri, cazemată kilometri, aș vrea puțin amendă în ceai. Și sunteți pregătite? Cântăm toate, da? Cine m-a făcut-o? Nu mă întrebai ce mi se pare, nu mi se pare că-i corect, mi se pare chiar nedrept. Cine m-a făcut defect? Cine m-a făcut-o? Nu mă întreba ce mi se pare, nu mi se pare că-i corect, mi se pare că-i nedrept. Cine m-a făcut defect? Și cam înțeles sus, da? Și sau bătui de palme? Așa-mi place. Haide-te jos acum, Ninuc, te-așteaptă o treabă de făcut. Veniți încoa! Și multe altele ce-or sta, or sta acum în grija ta, te-așteaptă grijile, bla, bla. Și mi-ar plăcea să fim mămos, medal frumos, să-mi încălzesc sub pata mea, să mă alin și să-mi dau seama că au trecut ani ca flama. Și toate, da? Și cine m-a făcut-o? Nu mă întreba ce mi se pare, nu mi se pare că-i corect, mi se pare că-i nedrept. Cine m-a făcut? Așa e. Cine m-a făcut-o? Nu mă întreba ce mi se pare, nu mi se pare că-i corect, mi se pare chiar nedrept. Cine m-a făcut defect? Vă pup! Sunteți